Bună, sunt eu, Andrada, și astăzi am să vă arăt o gentuță pe care am primit-o, iar eu am transformat-o în altceva. Asta e geanta, așa, uitați, nu vă arăt toată casa, așa. Mie îmi place foarte mult cum arată, are modele, așa. Aici, dacă se vede, uite, nu se vede, din cauza polițului. Uite, dacă vedeți, are, uitați mai aici, uite, vedeți? E înfășurată cu o altă ață peste ea. Are fermoar și aici, are aici un fermoar, mai are aici și aici. Modelul de la fermoar e simplu. Și e de la Painueo. Mi-a dat-o mama, Painueo. De la Painueo. Așa, și mama mi-a mai dat și niște lucruri de păr. Așa, și astea sunt lucrurile de păr. Așa, mi-a dat această prinzătoare scripicioasă. Îmi place foarte mult. Mi-a mai dat această brățară pe care eu o consider prinzătoare, pentru că mi-am prins-o și nu mi s-a încălcit părul în ea. Mi-a mai dat aceste agrafe din acelea lungi și subțiri. Așa. Și mi-a mai dat agrafele astea mari. Așa e. Și eu cu astea și cu geanta am făcut ceva ce îl poți căra în oraș cu tine mai ales. O geantă de urgență a părului. Se observă că am pus pe pauză și am băgat toate lucrurile înapoi în geantă și această geantă de urgență a părului, dacă cineva mergeți pe stradă și cineva e ciufulit din prietenii voștri, urmează să zicem că urmează să mergeți cu prietenii la muzeu și vine o prietenă de voastră sau un prieten, mai bine prieten dacă e cu părul, și are părul ciufulit. Atunci aveți această geantă la voi. Aici am fermoarul de aici din mijloc. Stați că cu o mână țin camera. Aveți prinzătoarea aceasta scripicioasă. Bine, eu am. Vă puteți spuneți ce vreți. Aici mai aveți și această prinzătoare. Și aici înăuntru la cele două fermoare. Într-un fermoar e un fel de scuzați-mă dacă credeți că nu prea mă pricep la filmat, nu-mi scrieți în comentarii, vă rog. Așa, agrafele celea, eu le-am pus în ultimul fermoar, după cum vedeți. Nu se vede, trebuie să cer cuțit și altul. Așa, deci nu mai e nimic. Gol. Erau doar alea. Astea. Și așa ați putea face, dar dacă are părul, cum să zic eu, mai fin și nu stă în aceste agrafe, cade pe aici, prin gaura lor. Prin gaura asta mare.
atunci mai aveți în geantă. Scuzați-mă că l-am pus jos și se vede negru, dar nu aveam altcumva cum. Mai aveți astea pe care n-are pe unde să iasă părul. Dacă e fin și înscărit sau... Și eu le-am pus pe astea în primul. După cum vedeți, nu mai e nimic. Și așa aveți în această geantă. Puteți depozitați aproape cam un mini coafor, de fapt. Cu 2 prinzători, depinde de felul coafur pe care doriți să-l faceți. Un fel de agrafe și încă un fel de agrafe. Asta aveți. Așa, sper că v-a plăcut videoclipul meu despre geanta urgenței a părului. Și dacă v-a plăcut, dați un like. Dacă nu v-a plăcut, dați un like. Sper să am mai multe like-uri decât like-uri și dacă credeți că ceva lipsește din geantă sau aveți întrebări despre videoclip, puteți să-mi scrieți în comentarii. Bye!